Salutare tuturor! În urmă cu câteva zile, am fost ținta unor atacuri verbale venite din partea lui Ian Custer. A sosit momentul ca toate acele acuzații să fie demontate prin dovezi și prin probe. Dar înainte de acest lucru, vreau să spun lui Iancu că cinismul, sarcasmul, ironia și minciuna au rolul de a compensa lipsa de încredere și de autoapreciere. Mai mult decât atât, Iancule, vreau să spun că aroganța și superioritatea pe care vrei să le arăți, ascund întotdeauna un sentiment de inferioritate. Ceea ce mai doresc să scot în relief în aceste Insta Story sunt contradicțiile pe care le face Iancu pe tot parcursul acestui vlog. E bine, nici acum nu aveam asta de gând, dar o să dau niște replici frumoase, cât se poate de decente, în limita bunului simț, fără a încerca să denigrez pe cineva sau să dau un Butrugă sau un Simon acum. Au încercat eu oarecum ceva pe acolo. Deci cam asta a spus Butruga mică care vrea să-mi răstoarne carul. Deci, dragă Simona, te-am rămurit cu asta, că nu am spus că e făcătură. Am spus că producția ține pe cine vrea acolo și elimină pe cine vrea, ca să înțelegi. Dar formatul e pe bune, că ai fost și tu acolo și ai fost și tu ținută în aceleași condiții. De asta am și zis că îmi place formatul, că e tare, te testează, doar că jocurile mai mari sunt făcute de oameni. Până în încheiere, încheie frumos. Scrie și corect din punct de vedere gramatical, îmi place, e deșteaptă Simona. Încă o dată, de încă un membru al familiei Sterp, mi se confirmă faptul că sunt niște oameni urâcioși, pasivi și fără caracter. Oh my God! Oh my God! Urâcioși, pasivi și fără caracter. Păi, Cioro, nu te... Ce să mai... Nu te pot contrazice, Simona, adică... Nu, dacă tu asta crezi despre noi, ce pot eu să fac să schimb părerea? Eu îți spun că nu suntem așa. Bă, am pensat că Butrugă chiar lucrează la producție. General, un bărbat la 30 de ani care rar ți-e da să-l întâlnești. Și pentru țara românească, în premieră, cred că în următoarele zile o să apară pe micul ecran la postul de televiziune Canal D. Am dat puțin din insight. Așadar, dacă ar fi un Oscar... Deci, domnul Mr. Butrugă aici de față ne dă și din insight, ca să înțelegem noi că el știe tot ce se întâmplă acolo, este bine informat, adică dacă vreți să-l întrebați ceva despre Survivor, apelați cu încredere la el că... Și Butrugă mai spune că o să iasă imediat pentru țara românească, o să iasă acest producător și la TV, dar cui pasă? Adică... El spune că o să iasă acest producător să-l vedem și la televizor, dar vrea cineva să vadă producător la televizor? Adică nu cred că e foarte interesant să vezi un producător de televiziune la televizor, zic eu. El a dat din insight că el o să iasă și la televizor. Bine, tati, ai vrut să pari interesant că ai insight-uri de la Survivor, dar nu e nimic interesant că vezi un producător la televizor. Adică dacă iese ce? Dacă iese, nu se întâmplă nimic. Interesant e concursul, ce se întâmplă acolo. Deci Butrugă a ținut să zică de foarte multe ori cuvântul fals, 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 fals. Nu m-a făcut pe mine neapărat, ci ceea ce am spus, el susține cu tărie și ardoare că este fals, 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 după cum l-ați auzit. Fals, fals, fals. Păi și replica mea e simplă. Butrugă, tu ești fals. Dacă tu ești sincer acum... Fals, fals, fals. Păi și replica mea e simplă. Butrugă, tu ești fals. Dacă tu ești sincer acum, o să ne spui cum a ieșit o afară din concurs, din ce cauză. Dacă ești sincer și dai un pic din insight. Pentru că eu știu cum a ieșit tu din concurs.
nu s-a pus problema de vreo accidentare gravă sau ceva de genul ăsta și știi că producția a decis să te scoată. Iar acum tu le ții partea cum ar veni. Bă, bine, nu, nu zic că trebuie să răsplătești cu aceeași monedă, adică să fii supărat pe ei, pentru că oricum nu cred că ai avea putere să faci ceva împotriva lor. Dar, cum de altfel, nici eu nu am, bineînțeles, doar îmi spun părerea aici, în mediul online. Dar, spune cum ai ieșit tu din competiție, ce ai făcut. Despre Survivor, pentru că sunt sigur că o să trebuiască să îl facem. Până atunci, toate cele bune, țineți aproape și nu uitați, țineți mereu cu dreptate. Iancule, am ajuns la final. Ți-am demontat absolut toate acuzațiile false pe care le-ai făcut referitoare la persoana mea. Voi scoate în evidență doar două. Prima, ți-am demonstrat că nu lucrez la producția Survivor România și la postul de televiziune Canal D și 2. Nu producția Survivor România m-au dat afară din concurs, ci am plecat din cauze medicale. Dacă ești un bărbat asumat, voi aștepta scuzele tale publice. Două întrebări la care nu ți-am răspuns. Dacă am mâncat din gunoaie? Nu am mâncat din gunoaie pentru că am fost unul dintre concurenții care au rezistat cu brio lipsei de mâncare. Și 2. Dacă am furat? Da, Iancule, am furat, pentru că sunt bărbat și sunt asumat, am furat 2 sandwich-uri și 2 napolitane de la producție și ce am făcut cu ele? M-am dus la echipa mea și am împărțit frățește această captură cu fiecare concurent din echipa războinicilor. Și sunt foarte mândru de acest lucru. Încă o dată mă repet, eu am părăsit competiția Survivor 2021 din punct de vedere medical și nu din alte motive. Și mai vreau să punctez un lucru. Spunea Iancu că nu este interesant să îl vedem pe omul din spatele camerelor și mă refer aici la producătorul emisiunii. Iancule, cred că vei fi surprins la câtă lume din România își dorește să-l cunoască și să-l vadă pe omul care aduce în fața televizoarelor de joi până duminică peste 3 milioane de telespectatori. Iancule, în acest moment este 1-0 pentru mine. Îți voi da ocazia să te revanșez, dar nu prin replici, că nu suntem două țațe, una de la Hațeg și una de la Cluj-Napoca, ci îți voi da ocazia să te revanșez din punct de vedere sportiv. Așadar, îți arunc mănușa și spun că pe orice domeniu sportiv voi fi mai bun ca și tine. Și întotdeauna, Iancule, buturuga mică răstoarnă carul mare. Conchid spunându-vă tuturor și mai ales lui Iancu că buturuga mică din nou a răsturnat carul mare. Și din ce motiv? Pentru că eu am venit în fața voastră întotdeauna numai și numai cu adevărul, indiferent de circumstanțe.